Salutare și urma și bun venit la un nou episod din Minecraft, doamne, din Minecraft. Azi să prezint aplicația, adică un tutorial despre cum să puneți mape pe Minecraft P. Dar e foarte simplu. Doar scrieți maps for Minecraft P. Atât. Dați pe map, instalați. Nu am deja instalată. Nu am deja instalată pentru că nu am instalat-o până acum. Uite, uitați aici și Mineplex Hub. Foarte tare. Nu știu ce este. What the fuck? Să vedem. Să vedem. Am o mapă. Eu vreau să la most likes. Era pe aici. Stați un pic. Asta. Nu asta. Era aici. Stați un pic. Nu mai știu unde e. Să avem pasta cu The Dropper. Așteptăm. Intrăm. The Dropper. Este foarte șmecheră. Nu, pum. Măcar am intrat. Și dacă așa este aplicația. Cam așa este aplicația. Dacă vreți să instalați și voi, să lăsați mape, tot ce vreți și da. Să instalăm noi pe mape, să facem mape de parcuri, de chestii de astea. Și da, ne vedem la un episod. Ne vedem data viitoare.